3. Când privești cerurile, lucrarea mâinilor tale, lumea și stelele, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic, ce este omul să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu și l-ai încununat cu slavă și cu cinste. I-ai dat stăpânire peste lucrurile mâinilor tale, toate le-ai pus sub picioarele lui. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Și vreau să vă citesc ceva despre dirijor, că avem aici un viitor dirijor și mă bucur că e cu noi și că l-am cunoscut. Dirijorul suprem în această simfonie a creației, bineînțeles, este Dumnezeu. El este atât creatorul cât și dirijorul simfoniei cosmice. Totul a fost creat cu ordine, intenție și frumusețe. Un dirijor care nu cântă la niciun instrument, dar face ca întreaga orchestră să funcționeze în armonie. În Isaia, la capitolul 45, versetul 12, se menționează: eu am făcut pământul și am făcut pe om și am făcut pe om pe el. Eu, cu mâinile mele, am întins cerurile și am așezat toată oștirea lor. Iar în Noul Testament, în Epistola către Coloseni, la capitolul 1, pentru că prin el au fost făcute toate lucrurile care sunt în ceruri și pe pământ, toate au fost făcute prin el și pentru el. Toate se țin prin el. Instrumentele simfoniei sunt elementele creației. De aceea trebuie să fim zilnic conștienți de frumusețea lumii, să-L recunoaștem pe autorul ei și prin viața noastră să-L slăvim pe El. Să contribuim astfel la simfonie și să-L lăudăm pe Cel care ne-a făcut onoarea să facem parte din lucrarea Lui. Să răspundem dirijorului prin ascultarea chemării Lui și să ne îndeplinim rolul oferit în această simfonie. Să mulțumim pentru lumină, sunet, culoare, pentru tot ce vorbește despre Dumnezeu. Să lăudăm că ne-a făcut parte din această simfonie divină. Să ne cerem iertare că uneori am ales să cântăm note false când am trăit în dizarmonie cu voia Lui. Să-L rugăm ca prin Hristos să ne aducă înapoi în acord cu planul Său perfect, să ne facă instrumente ale păcii Lui, ecoul dragostei sale în lume. Amin. Și vreau doar pe scurt, că nu vreau să iau din timpul Andrei, că așa va prea mult, vreau să vă spun ceva despre dizarmonie. Dizarmonia păcatului. O notă falsă în simfonie. Păcatul a introdus dezacord, haos și separare de armonia inițială. Însă Dumnezeu n-a abandonat orchestra, ci prin Hristos El va restaura armonia. Așa cum se scrie în Romani, în capitolul 8, chiar și creația suspină după răscumpărare și Isus este Cel care va face ca simfonia să fie restaurată. Prin Hristos Dumnezeu aduce din nou armonie. El este cuvântul prin care a fost creat totul și prin care totul va fi restaurat. Credincioșii sunt invitați să cânte din nou în această simfonie prin viața lor trăită în Hristos. Dumnezeu să ne ajute ca fiecare dintre noi, ca instrument în această minunată creație a lui Dumnezeu, să ne îndeplinim rolul pe care El ni l-a dat și să cântăm armonios, așa încât Dumnezeu să fie lăudat prin ceea ce facem, prin viața noastră și să avem credința că acolo unde Satana a adus dizarmonie, Dumnezeu o să facă ca totul să redevină frumos și armonios. Să ne ajute Dumnezeu tuturor. Amin. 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 Tot la El.